Salut, bine m-am găsit. Hai să jucăm Brawl Stars. S-a lansat skin-ul nou. Uitați. Îi pun upgradarea. Uite, skin-ul nou pentru primul. Uitați, l-au pus pe ăsta, așa. L-au pus pe ăsta aici. Uitați, oare cum trage asta? Ia. Hai să strângem 7 like-uri și 80 și sau 80 de like-uri și stai un pic cum se chema și un share și un subscribe și un like. Ați înțeles? Și tot am văzut. Skin-ul ăsta are mai multe de astea. 1, 2, 3, 4 are. Dei. Uitați. Skin-ul ăsta trage cu inimioare. Da, haideți să continuăm. Mergi de single player showdown. Single player showdown, da. Un mini-match foarte, foarte rapid. Mamă! Nu mai are cea mai bun skin și n-am Netflix. Cheats. Firar! Dei. Ho! Of! Gata. Cu ultima taie. Am făcut tot să meargă un pic mai rapid. Și mă enervează când am net. Patru am. Nu băgați seama deloc dacă ați zici un zgomot. Haideți că trebuie să mai moară unul. Sunt eu versus unul. Ăsta dacă moare sau unul dintre ei. Eu își dau seama că le frică să vină la mine, că-s prea bun. Văd că am 6 caracter bun, îi ban măr direct. Îl fac pe el primul ăsta măr. E bun. Nu sunteți oameni buni, că unul așa fricoși. Hop. Ia, trecem cu. Am murit. A zis în loc să rup eu în două, să-l omor eu, a zis mai bine mă duc în zonă. S-a dus și am victoriat. Oameni buni. Este un chest. Dar eu nu ne-aș dori un chest. Ne-aș dori gemuri. Rău. N-am unlocked cu și skin-ul ăsta. O am upgradat. Hai să mă joc cu el prima dacă e. Hop! Hop! Nu am ales pe ăsta.
Mi-a luat gemul. Trebuia să fie mort. Stați un pic dacă pot să văd, să rezolv cu netul. Hai că am pierdut netul ăla.